Salutare toată lumea! Astăzi o să jucăm Transformice. Da, Transformice. E primul meu episod cu Transformice. Mi se pare că sunt deja mort. Da. Păi acesta sunt eu. Ia uitați aici ce profil am. Am de-abia un bootcamp. Și-a început. Ficați ai nebii, luați. Nu! Și-am întâmpit. Nu, eu vreau. Eu. Oho. Hai, încă o cutie. Oh, fuck you. Da. Facem niște UJ aici. Dacă nu știți, înseamnă wall jump. Și că mă cam enervează. Dar nu e bai. Nu. Da. Zici că sunt un noob. Bă, ce vrei mă tu să mă bagi în... Bai! Mamă, nu sunt în stare să iau un chip, bă! Nu! Mamă, să vezi ce coadă în cap îți luai dacă dădeai. Da, am luat cheese-ul, da, o să intru. Da, toată lumea în delir, ia! Da, TFM e un joc cam vechi, dar a ajuns să fie foarte epic. Încercați-l. Da, am level aproape 50. Și este event de Halloween. E cea mai enervantă mapă posibilă. N-am reușit-o niciodată să fac când eram șaman. Așa. Hai să așteptăm. Oh, fac, stați. Mă scuzați, sunt foarte căutat, mă căuta o prietenă. Prietena mea, da. Nu! Ce enervant mai e jocul ăsta. Dar e foarte epic. Și se buguiește repede. Foarte repede. Păi ce aș mai putea să vă spun despre Transfor? Păi avem aici multe game-uri. Păi normal, aici sunt cam nasoale. Bine, sunt foarte easy mapele astea. Aici sunt și astea easy. Dar aici este tot la fel ca astea. Ups, am intrat pe normal! Nu! Mape de rahat! Ignorați ce-am spus. Da. Deci, game mode. Hehehe. Și aici, când o să intrăm, o să ne apară cu... Putem să punem muzică. Aici un șaman e nebun și ne atacă pe toți. Aici fac un prost, un tâmpit, așa. Aici care e mai rapid câștigă. Aici e foarte greu. Ăsta nu știu ce mai e, ignorăm pe ăla. Și aici sunt niște minigame-uri foarte epice. Hai să intrăm pe fotbal. Deci după cum vedeți, sunt într-o echipă, eu sunt în albastră. Și, păzea, vine minge! Aleksinovic are mingea! Și gol! Gol Aleksinovic! Mulțimea e în delir! Oh da. Deci, la 100 de vizuri, dacă o să am la acest video, o să fac cu mult mai multe chestii despre TFM
O să fac tot ce se poate face despre TFB. La TFB. Ei bine, pe data viitoare v-am pupat. Am zis v-am pupat. Da, v-am pupat. Hai, pa!